Ne place sau nu, tehnologia redefinește modul în care învățăm și ne amintim. Accesul instantaneu la informații ne oferă o comoditate nemai văzută, dar vine la pachet cu provocări neașteptate. Cu atât de multe resurse disponibile pe smartphone-uri și computere, creierul nostru devine din ce în ce mai puțin dependent de memorarea informațiilor, preferând în schimb să se bazeze pe căutări rapide. Asta poate duce la o diminuare a capacității de a reține detalii esențiale și la o scădere a abilității de a crea conexiuni profunde între concepte. Alteori însă, tehnologia e aliatul care ne oferă uneltele ce fac procesul de învățare accesibil și interesant. Ce-i de făcut? Să găsim un echilibru între folosirea tehnologiei și alte provocări pentru creier, precum jocuri care ajută mintea, ca puzzle-urile, interacțiunile umane, conversațiile care încurajează schimbul de idei și lectura.